Bună și bine ne regăsim la o nouă etalare, de data aceasta pentru săgetători, pentru persoanele care sunt născute sub semnul acestei zodii, care au poate ascendentul în săgetător sau acele planete personale în săgetător, cum ar fi Luna sau Venus, și de asemenea pentru persoane care au semnul săgetătorului foarte puternic aspectat în astrograma lor natală. Ok. După cum probabil că ați observat și v-ați obișnuit, vom începe această etalare prin descrierea energiei generale pentru luna februarie 2022 și apoi urmează să luăm în parte fiecare domeniu și anume partea de finanțe, urmată de carieră, relații și dragoste și vom încheia cu sănătatea și vitalitatea. Așa că dacă simțiți că această etalare este pentru voi și că rezonați, atunci vă invit să ne petrecem următorul timp împreună și să primim cu claritate acele mesaje menite să vă ghideze, acele mesaje menite să vă susțină în această lună februarie. Puteți să închideți ochii, să vă puneți cu claritate intenția de a primi mesajele din vibrația cea mai înaltă, tot ceea ce există din energia adevărului divin, exact așa cum este în acord cu sufletul vostru. Ok, păi haideți să începem, haideți să vedem care este energia generală a acestei luni pentru voi, săgetători, și pentru persoanele cu ascendent în săgetător, planete personale în săgetător. Nu am simțit acea carte, de aceea dacă această parte este pentru voi plictisitoare, puteți să treceți peste ea. O să observați că există o împărțire pe capitole și puteți să mergeți direct la capitolele care vă interesează sau direct din momentul în care încep să explic aceste cărți. Ok, hai să vedem cum stați cu finanțele, cu banii în această lună februarie. Ok, și aici pentru fiecare domeniu în parte simt să iau și niște cărți suplimentare care să-mi arate cumva energia subtilă. Ok. Hai să vedem dacă să nu fie întoarse cărțile, să-mi dau seama. Unele sunt întoarse, de obicei nu citesc energia cărților dacă aceasta este întoarsă, dar bineînțeles că mă folosesc de intuiție, exact așa cum simt că face sens în context sau pur și simplu exact așa cum simt. Ok, acesta este domeniul finanțelor. Vom continua cu partea legată de carieră și de vocație voastră. Ok. Și aceasta vrea să iasă. Și le vom combina cu aceste cărți. Ok. Avem și domeniul carierei și al vocației. Vom continua cu partea legată de relații și de dragoste. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Care este energia acestei luni pentru voi? Așa.
le vom combina cu aceste cărți, acești îngeri, care sunt niște cărți foarte faine cu îngeri romantici. Așa, și să vedem și partea legată de vitalitate și sănătate. Haideți să vedem ce se întâmplă aici pentru voi în această lună februarie, care sunt predispozițiile lunii și o să observați că în ceea ce privește interpretarea cărților de tarot, îmi place să interpretez cărțile ca pe un mesaj care ne aduce ghidare și care ne atrage poate semnale de alarmă, fără a lua acest lucru ca pe o sentință, fără a lua acest lucru ca pe ceva ce nu poate fi schimbat. Ok? Și acestea le vom combina în acest fel. Să vedem. Cartea aceasta o tot simt. Ok. Nu mai fost una care au vrut să iasă. Ok. Le vom da pe acestea deoparte și vom începe să vedem energia generală. Ok. Așa. Da. Da, face sens. Iată că face sens întoarsă această carte. Ok, haideți să vedem, să începem cu citirea energiei generale. Simt că ceea ce faceți în această lună, ceea ce întreprindeți, energia pe care o focalizați în diferite direcții, este una care creează o bază solidă. Deci, indiferent ce începeți acum, indiferent ce activități demarați în această perioadă sau continuați anumite proiecte, să știți că acestea au abilitatea de a crea o structură stabilă. Avem cartea patrului de bâte, este o carte a stabilității, este... Pe de altă parte, poate fi și cartea unor relații care acum își pun rădăcinile, da? Cumva se creează relații foarte, foarte stabile și este o energie a încrederii, dacă vorbim despre relații, dacă vorbim despre felul în care voi acționați, felul în care vă simțiți, ei bine, cumva sunteți foarte ancorați, simt că sunteți foarte ancorați în realitate și aveți abilitatea ca ceea ce faceți acum să fie pe termen lung, să aibă baze solide. Ok? Simt că în această lună vă folosiți foarte mult intuiția. Avem cartea Marii Preotese, este o carte a arcanei majore și aceasta ne vorbește despre acele adevăruri care sunt cumva în interiorul nostru. Este vorba despre acea intuiție atunci când știm lucruri. Avem convingerea interioară că este așa. Nu știm exact de ce știm, dar știm că așa este. Ok? Și nu mă refer aici la un soi de încăpățânare sau dacă spun eu așa, atunci așa este. Nu. Este vorba despre intuiție. S-ar putea să observați că în această perioadă subconștientul vostru devine mai activ. Poate rezolvați anumite lucruri în timpul somnului sau aveți tot felul de vise și simțiți că aceste vise de noapte, la ele mă refer, au o semnificație aparte. Chiar puteți să le observați în această perioadă. Pentru mine mesajul este să vă dați într-adevăr voie în această perioadă să vă folosiți intuiția. Da? Modalitatea în care vă conectați cel mai bine la intuiția voastră este momentul în care lăsați gândurile deoparte, lăsați planurile
planul mental deoparte și într-un proces din acesta de introspecție, de liniște, primiți aceste mesaje și lăsați aceste mesaje să vină din interior. Apoi, cu această damă de cupe, simt că în această lună aveți foarte multă împlinire sufletească. Și chiar este tot așa un soi de maturitate emoțională. Cumva, poate chiar în această lună este indicat să vă acordați vouă timp, să investiți în voi, pentru că este vorba despre energia feminină. Energia feminină este una de tip receptiv, de deschidere. Ok? Are legătură cupele, după cum v-am mai spus, cupele au legătură cu emoțiile. Ok? Poate chiar în această perioadă veți constata că sunteți foarte, foarte generoși, da? Atât cu voi cât și cu cei din jur și veți simți lucrurile acestea într-o manieră cât se poate de intuitivă. De asemenea, simt și mesajul că în această lună trăiți senzația de a avea din plin, a avea suficient, în așa fel încât trăiți în această stare, în această senzație de am suficient, am siguranță. Da? Aduce foarte, foarte multă siguranță cu sine. Iar următoarea carte este cea a pajului de spade. Pentru mine pajul de spade aduce energie. Pajul aduce energie cumva relativ de început. Nu este o energie care și-a atins deja punctul maxim, iar spadele au tot timpul legătură cu planul mental. Poate chiar vă faceți tot felul de planuri. Deci simt că este acea planificare în sensul ideilor care vin. Da? S-ar putea ca această lună să aveți idei de proiecte, idei de a începe lucruri noi, care, după cum am spus, sunt așa cu bătaie lungă. Da? Cam aceasta este această stare și poate vă observați că sunteți așa într-o energie din aceasta de încă vă gândiți, încă analizați. E un soi de analiză. Ok? Dar simt că este foarte important să vă ascultați intuiția și este foarte important în această lună pentru voi să vă acordați vouă timp, să faceți ceea ce cu adevărat vă place, pentru că asta vă încarcă de energie. Și apoi simt că cu acest paj de săbii, da, veți avea abilitatea să veți dobândi un soi de claritate în ceea ce momentan analizați atât de profund. Ok, aceasta este energia generală a lunii. Voi mai face referire la ea în funcție de ceea ce apare în fiecare domeniu. Ok, și continuăm acum cu planul financiar. Ei bine, în plan financiar avem acest 4 de cupe. 4 de cupe pentru mine este o energie stagnantă, este o energie a regretelor, o energie în care simțim că parcă am pierdut o șansă, că pot să fie și gânduri care provoacă stări de genul dacă aș fi făcut așa, acum aș fi fost într-un alt punct al vieții mele. Dacă aș fi luat cutare decizie, cumva este ca și acel tren pe care simțiți că l-ați pierdut. Iar cu această carte a înfloririi, a devenirii, care este întoarsă, pentru mine mesajul este că atâta timp cât sunteți în această energie, nu faceți altceva decât să blocați planul financiar. Da? Și vă spun acest lucru pentru a vă atrage, ca să zic, de fapt, prin acest mesaj, Universul vrea să ne atragă atenția asupra acestui comportament și până la urmă este alegerea noastră a fiecăruia dintre noi și avem liberul arbitru să decidem dacă ne atașăm în continuare de acele gânduri, de acele amintiri care ne trezesc această stare și aceste emoții sau decidem că a venit momentul să facem curățenie. Ok? Și probabil că veți simți vor ieși aceste emoții la suprafață în această lună. Ele ies la suprafață pentru a fi curățate, pentru a fi eliberate. Da? V-am zis, nu este o sentință, da?
Viitorul este ceva ce noi creăm în momentul prezent. Iar mesajul pentru voi în această lună este: deveniți cât mai conștienți de acele gânduri care cumva vă fac să trăiți această stare. Ok? Și uitați-vă la ele doar ca la niște gânduri și decideți că a venit momentul să vă eliberați de acele gânduri. Cu cât vă focusați mai mult, cu cât le dați mai mult crezare acestor gânduri, cu atâta ele au abilitatea de a se transforma în realitatea voastră. Ok? Deci până la urmă felul în care gândim și felul în care simțim este dependent doar de noi și este în fiecare moment decizia noastră. Și îmi place că energia este una care evoluează, da? Una crescendo. Dacă la început avem această energie, pe de altă parte ea vine la pachet de fapt cu foarte multă putere de eliberare, da? De vindecare de fapt. Avem o altă carte din Arcana Majoră, Nebunul. Ei bine, Nebunul este acel salt în necunoscut în care suntem plini de încredere. Ok? Și în această lună dă-ți voie să ieși din această energie în care te simți blocat, în care ți tot amintești de șanse pierdute, în care regreți anumite lucruri și în care parcă nu mai vezi șansă, pentru că 4 de cupe vorbește despre o șansă care este acolo, este această cupă, da? Care ne împlinește, dar după cum vedeți, această femeie nici măcar nu vede acea cupă, deși ea este acolo. Acesta este mesajul. Dați-vă voie să vedeți șansele și oportunitățile din viața voastră și eliberați-vă de toate amintirile în care ceva nu va ieși sau ceva nu a ieșit sau ceva nu va reuși sau ceilalți v-au spus că nu o să reușească, nu o să vă reușească. Ok? Cu această energie a nebunului simt că aveți abilitatea să faceți acest salt în necunoscut. V-am mai spus că nebunul este o energie în care avem încredere totală în univers. Da? Faptul că el aruncă toate aceste cărți, este vorba despre foarte multe oportunități. Da? El este conștient că are atât de multe oportunități la dispoziție. Cu acest câine ca și companion nu se simte niciodată singur, da? Știe și simte că are alături de el sau poate atrage în viața sa parteneri plini de fidelitate. Și v-am spus că energia generală a lunii este ceea ce creezi pe o bază solidă. Pentru a crea o bază solidă, exact ca și o casă care este mai veche, la început este important să eliberezi tot ceea ce nu-ți mai folosește și să construiești într-adevăr pe o bază solidă. Ok? Și iar apare această carte a plăcerii, dar eu simt că este o carte a deschiderii. Da? Și este această energie feminină despre care v-am spus. Da? Această intuiție și această stare în care alegem să facem lucrurile care ne aduc împlinire personală. Cu cât îți dai voie să simți cât mai mult plăcerea vieții, bucuria vieții, cu atât îți dai voie să te deschizi spre noi începuturi. Pentru că aceasta este și o carte a începuturilor noi, în care suntem plini de încredere. Deci cu cât îți dai voie mai mult să simți plăcerea vieții, să crezi în ea și să simți de plin că o meriți, da? Așa în viața noastră poate ni s-a spus de foarte multe ori, ați auzit probabil sintagma, mai întâi munca și după aceea răsplata. Ei bine, în cazul vostru, în această lună funcționează foarte bine să vă dați voie să faceți ceea ce vă împlinește, să vă umpleți de energie și de acolo să creați lucruri noi. Îmi place de asemenea că următoarea carte este din nou Arcana Majoră, este Cartea Morții și aș vrea să vă explic foarte clar. Această carte nu este o carte, multă lume poate simte că are, nu știu, conotații negative. Nici pe departe. Cartea Morții este cartea regenerării.
Da? Este acel moment în care tot ceea ce nu ne mai servește, vechiul care nu ne mai servește, moare, astfel încât face loc noului. Ia uitați, această femeie care se eliberează, da? Se eliberează de tot ceea, de toate greutățile, de tot ceea ce trage în jos. Iar cu această carte a extremelor care este întoarsă, pentru mine este mesajul foarte clar că în această lună, din punct de vedere financiar, aveți abilitatea să vă schimbați foarte multe comportamente, foarte mult gândirea în ceea ce privește acea energie de nu o să-mi iasă, nu o să funcționeze. Da? O să începeți să vă schimbați această perspectivă. Bineînțeles că este alegerea voastră. Dacă vreți să mai rămâneți în energia asta, atunci aici o să rămâneți. Dar dacă vă dați voie să ieșiți din impas, din acea gândire de impas, în acea gândire de șanse pierdute și vă dați voie să faceți ceea ce vă aduce împlinire, ceea ce vă face plăcere și să aveți încredere în începuturi noi, știind că aveți spatele asigurat, că Universul vă oferă tot ceea ce aveți nevoie, în acel moment vă veți elibera de tot ceea ce nu vă mai servește. Cu această carte a extremelor, da? Chiar o să vă eliberați de durere, de suferință. Da? Durerea și suferința nu sunt altceva decât rezultatul unui anumit mod de a privi, de a gândi ceea ce s-a întâmplat. Și simt că în această lună puteți să dobândiți o perspectivă total nouă despre finanțe și despre cum se fac banii și cum intră banii în viața voastră. Ok? Da, haideți să vedem și niște mesaje de la îngeri. Acestea sunt niște sfaturi mai degrabă. Haideți să vedem care este mesajul lor legat de această energie în care parcă nu mai vedem soarele, nu mai vedem oportunități, da? Ok. Hai să vedem ce ne spun îngerii legat de această energie, de începuturi noi, de plăcere, da? De deschidere. Așa. Și această carte. Hai să vedem ce mesaje ne transmit ei. Păi uitați-vă, este absolut minunat ceea ce se întâmplă. Am spus că este cumva această energie a șanselor pierdute, a trenului care a trecut. Această carte spune impune-te în sensul de să ai o imagine clară despre ceea ce s-a întâmplat atunci. Chiar poți să îți scrii evenimentele, da? Și dacă nu este un eveniment din ăsta, wow, super, nu știu ce, redefinește-ți, în această lună ai abilitatea să-ți redefinești relația cu banii, ok? Și ia vezi tu care sunt părerile tale despre bani, da? Că banii se fac greu, că banii sunt murdari, că tot felul de lucruri de genul acesta și eliberează-te de ele, da? Sau că nu sunt eu ăla care are abilitatea să câștige atât de mulți bani, nimeni nu o să dea atâta valoare pe mine. Ei bine, dacă apar aceste gânduri, conștientizați-le și doar spuneți, ok, în lumină cu tine, du-te. Pentru că ceea ce se întâmplă este că aceasta este cartea șansei. Dacă observați, în această carte apar și banii, da? Deci doar această energie blochează. Ok? Doar amintirile acelor eșecuri sau acelor momente în care ați vrut să faceți ceva și n-ați avut curaj sau n-ați avut încredere sau cineva v-a spus că s-au simțit lipsă de susținere și de încredere. Da? Ieșiți din zona asta. Decide-te clar că de acum înainte am abilitatea să fac bani altfel. Să primesc bani, să fiu văzut ca fiind valoros, să fiu perceput ca fiind valoros, că merit acei bani și merit să câștig bani fără să fie un proces din ăsta de luptă continuă. Da? Este posibil pentru mine, dar e decizia ta. Decide-te cu toată ființa ta că a venit momentul să schimbi relația cu banii. Și asta îți deschide foarte multe oportunități.
Absolut genial. Ok. Legat de această energie a începuturilor noi, a avea încredere, da? Această carte, ca și mesaj direct, spune întreabă-ți îngerii. Pentru mine această carte spune cere ajutor divin, da? Cere susținere. Este foarte important să ceri susținere pentru că ea există. În momentul în care tu o ceri, ceea ce faci este să te conectezi la ea, nimic altceva, ea este deja acolo. Ai toată susținerea și toată încrederea Universului. Ok? Foarte fain. Și mai avem această energie de transformare, da? De transformare de tot ceea ce a fost suferința, iar răspunsul este da, da, poți să te transformi. Da, este pentru tine. Spune da transformării. Absolut genială. Îmi place foarte mult. Deci dacă ar fi să spun așa în cuvinte, în foarte puține cuvinte, cum anume se definește această lună în ceea ce privește finanțele și banii, în această lună aveți abilitatea foarte clară de a vă transforma relația cu banii. Dacă deja aveți o relație bună cu banii, atunci ea poate să fie și mai bună. Da? Dacă nu aveți încă o relație cu banii care să vă satisfacă, da? Să vă împlinească, ei bine, decideți-vă că de acum încolo este posibil pentru voi să primiți bani dintr-o altă energie, mult mai înaltă, mult mai elevată. Poate chiar să obțineți un loc de muncă, orice. Da? Important este să te decizi. Decizia îți aparține. Ok, aceasta este etalarea pentru planul financiar și pentru tot ceea ce are legătură cu banii. Da, avem aici un câine care latră. Haideți să vedem ce se întâmplă în planul carierei și al vocației voastre. Ok. Foarte frumos. Da, o să vă traduc mesajul, ca să zic așa. Ei bine, avem acest rege de monede. Regele de monede pentru mine este puterea voastră de manifestare, da? Puterea de a transforma în realitate un vis, o viziune, o dorință legată de partea de carieră și de vocație. Poate fi o promovare, poate fi un loc pe care vi-l doriți, poate fi un proiect nou care doriți să capete formă. Ei bine, în această lună aveți această posibilitate să materializați. Importantă este siguranța, pentru că acest rege de monede este foarte sigur pe el. Da? Și iată că apare cartea siguranței ca și energie generală. Da? Cu cât vă dați voie să vedeți resurse și să simțiți că de fapt aveți abilitatea să primiți aceste resurse, da, sub forma unor informații, fie că sunt oameni, fie că sunt cursuri, fie că sunt idei. Este acel ajutor care vine ca o cheiță care deschide o cutie și de acolo luați toate instrumentele de care aveți nevoie pentru a aduce la manifestare ceea ce vă doriți. Și fiți foarte atenți la această carte, este cartea mesajelor. Da? Fiți foarte atenți la mesajele pe care le primiți. Pot fi mesaje sub forma unor vise, a unei intuiții. Da? De asemenea, pot fi mesaje venite prin tot felul de oameni. De asemenea, dacă vreți vreți să demarați un proiect nou, cu această carte este important să depuneți acei pași pentru a atinge manifestarea. Ce vreau să spun prin asta? Dacă vreți să obțineți un post, păi înscrieți-vă la acel post. Deci tot ceea ce are legătură cu actele, tot ceea ce are legătură cu partea de informare, poate chiar să vă informați despre acel proiect, da? Și să depuneți efectiv, să puneți pe hârtie, poate chiar să puneți pe hârtie ce anume vă doriți, ce anume vreți să experimentați, ce fel de parteneri doriți să aveți în colaborările voastre legate de carieră. Pentru mulți dintre voi, poate cariera este chiar locul de muncă. E bine, dacă vrei o promovare, păi cer-o.
Da? Dacă vrei mai mulți bani, cere-i, fă o cerere, da? Transmiteți acest mesaj. Important este să fii conștient de ce anume îți dorești să trăiești în această în partea de vocație și de carieră. Ok? Ai încredere. Este o energie absolut extraordinară. Apoi avem un alt mesaj care vine legat de carieră. Doiul de spade vorbește tot timpul despre o decizie care se cere luată. Doiul, după cum știți, aduce cu sine oarecare dualitate, da? Oarecare indecizie. Este ca și cum poate aveți de ales între două situații sau poate sunt mai multe lucruri care vă fac plăcere. Săbile sunt tot timpul elementul mental. Simt că atâta timp cât sunteți în mentalul vostru, observați că trăiți această stare de indecizie, da? Să fac asta sau să fac asta. Ia uitați-vă legat de energia generală a acestei luni. Intuiție și ceea ce ne face să ne simțim împliniți la nivel sufletesc. Ei bine, aceasta este o decizie care sunteți chemați să o faceți cu inima, cu intuiția. Da? Vedeți că această femeie, la fel ca și în Cartea Justiției, da? Ea este legată la ochi, ea este imparțială, ca să zic așa. Da? Și în spate avem această apă. Apa vorbește tot timpul despre emoții, despre elementul sufletesc, ca să zic așa, și ea este destul de învolburată, sunt valuri destul de mari. Deci important este să puneți mintea pe pauză, da? Să ieșiți din acest tipar de gândire excesivă. Ia uite că v-am spus că tot felul de planuri. Da? Puneți un pic pe pauză acest moment, dați-vă voie, am zis că intuiția o găsiți atunci când intrați în acel modus de introspecție. Mergi în interiorul tău și vezi, dar ce-mi doresc eu cu adevărat? Ce mă împlinește cu adevărat? Și poate atunci când faci decizia, pune-te în situația, să zicem, aceasta este prima decizie. Dacă aș lua această decizie, cum mă simt? Mă simt împlinit? Simt că este ceva ce... Și uitați-vă poate chiar la postura corpului, la cum vă simțiți dacă ați luat deja acea decizie. Și apoi faceți și cealaltă variantă. Puneți-vă și în scenariul în care luați cealaltă decizie și vedeți cum vă simțiți. Da? Este o decizie pe care o luați cu inima. Această carte este din nou cartea saltului în necunoscut. Exact așa îi spune, da? Saltul în necunoscut. Este aceeași energie ca și cea a acestui... Hai să-l vedem. Vreau să vi-l arăt. Da? Este exact același mesaj, exact aceeași energie. Da? Deci cumva ceea ce faceți la nivel de vocație și de carieră are abilitatea să vă aducă și bani. Ok? Și pentru mine este și mesajul, luați odată decizia aia și dați-vă voie să nu mai tot super analizați. Asta nu înseamnă să nu vă folosiți logica, să nu vă folosiți, să nu planificați la modul propriu. Înseamnă să ieși din energia de a gândi și a despica firul în patru. Da? Ia-ți decizia care o simți în inima ta și du-te. Fă ceea ce îți place. Asta este mesajul. Și uitați, după ce ești în această, da, după ce ai luat decizia, avem doiul de spade, avem ulterior asul de spade. Asul de spade este o energie de început. Da? Este ca și cum, după ce te-ai decis cu inima ce vrei, în momentul acela ai claritate. În momentul acela ți este foarte clar ce anume îți dorești, este foarte clar să faci planuri, să gândești. Da? Și este cartea începuturilor noi, de asemenea ți este foarte, asul de spade are legătură și cu mesajele, cu comunicarea, ca să zic așa, și o să vă treziți că vă este mult mai ușor să cereți ceea ce vă doriți.
Exact ce spuneam cu această carte în care decide-te foarte clar, cere. Cu această carte care spune pentru a manifesta, dă-ți voie să pui pe hârtie, dă-ți voie să faci o cerere, dă-ți voie să te înscrii, să îți trimiți o scrisoare de intenție, orice are legătură cu intenția ta. Da? Scrie-o, așa dobândești claritate luând această decizie. Și în această lună poți să iei această decizie. Și uitați care este cartea care vine după. Este absolut minunat. Este cartea reînnoirii. Da? Este cartea noului. Vă dați voie să construiți ceva nou, să începeți proiecte noi. Asta este toată energie de început. V-am mai spus legat de mesajul acesta în care, dacă observați, aici jos este cumva o lavă, da? Deci asta ne dă indiciu că înainte a avut loc un proces de transformare. Este iarăși aceeași energie. Da? A avut loc un aparent haos. Dar ia uitați că în această lună acest copac, pe lângă faptul că a prins rădăcini, da? Acest copac începe să iasă la lumină. Da? Lumina este tot timpul ghidare, este claritate, este direcție. Lumina pentru plante este cea care face plantele să crească, le oferă energie, da? Le oferă seva vieții. Foarte fain. Și simt că în această lună cariera și planul financiar se întrepătrund foarte frumos. Haideți să cerem și aici câteva mesaje de la ghizii voștri spirituali. Acest pachet de cărți îl folosesc foarte mult pentru a primi mesaje de la ghizii spirituali. Hai să vedem ce se întâmplă. Ce mesaje ne dau ei? Ok. Primul mesaj este, chiar dacă simți că momentan poate ești într-un impas, dă-ți voie să-ți redirecționezi energia. Dă-ți voie să vezi acolo unde până acum ai văzut probleme, dă-ți voie să vezi soluții. Da? Dacă drumul ăla pare să fie închis, atunci dă-ți voie să găsești un alt drum, care poate să fie chiar un drum mai bun decât cel pe care l-ai gândit tu. De asemenea, dacă pentru că avem această carte a mesajelor, da? Dacă poate la început primești un refuz sau la început e așa destul de nu a funcționat, da? Fie că este în momentul prezent, fie că este în trecutul apropiat sau un trecut mai îndepărtat, nici nu contează. Dacă întâlnești această energie a impasului, dă-ți voie să regândești. Dă-ți voie să vezi alte soluții, alte oportunități. V-am zis că această carte pentru mine este cartea în care știm că avem soluții. Știm că, de fapt, o ușă închisă nu înseamnă că nu avem șanse de reușită. Da? Cumva o ușă se închide și alta se deschide. Aceasta este energia și cu această carte a nebunului. Da? O ușă se închide, alta se deschide, soluții foarte multe. Același lucru cu acest mesaj de salt necunoscut. Da? Faptul că ceva nu ți-a funcționat în trecut sau la început sau atunci când ai făcut primii pași, nu a funcționat, dă-ți voie să vezi soluții noi, să găsești căi noi, să știi că există căi noi. Okay? Și poți să le ceri. Simt că este ok să ceri ajutorul divinului în această privință. Apoi, mesajul spune foarte clar. Când te-ai decis asupra ceea ce îți dorești, când te-ai hotărât să faci acest salt în necunoscut, ei bine, ceea ce apare în viața ta este această stare de binecuvântare. Da? Apare un curcubeu. Da? Foarte frumos, foarte frumoasă energia și pentru mine cu această Clear the Air, da, este foarte clar, decide-te foarte clar asupra ceea ce îți dorești și chiar comunică ceea ce îți dorești, pentru că asta are posibilitatea să scoată din calea ta orice furtună, orice neclaritate, să rezolve orice conflict.
Este chiar o energie în care conflictele se rezolvă. Simt că dacă ați experimentat conflicte, impasuri, în această lună ele se rezolvă, apar binecuvântări în viața voastră. Important este să vă decideți, mai ales că am avut această carte a indeciziei și în planul financiar aveam această carte în care ne simțeam blocați pentru că nu vedeam oportunități. Asta este important pentru voi. Cumva toate ușile vi se deschid dacă vă dați voie să știți că Universul este de partea voastră și vă oferă soluții. Ok. Acesta a fost și planul carierei și vocației. Haideți să trecem mai departe și să vedem energia în ceea ce privește relațiile și în special relațiile amoroase. Ok, energia în ceea ce privește relațiile și parteneriatele de dragoste este cumva mixată. Este vorba despre, primul mesaj este acela al împăratului, este o arcană majoră, este clar acea energie în care ne simțim siguri pe noi, știm ce vrem, suntem practic împăratul propriului regat, adică știm că tot ceea ce și este important pentru tine în această lună să știi că de fapt tu ești cel care decide în mod direct ce fel de parteneri atragi, tu ești cel care decizi ce fel de parteneri atragi în viața ta. Este foarte important să fii conștient de acest lucru, să fii conștient că partenerii sau partenerul din viața ta îți reflectă ceva ce are legătură cu tine. Dar simt că este foarte multă pasiune, așa, foarte multă, te simți pregătit cumva de a începe relații noi sau de a simți pasiunea în relație. De asemenea, dacă este cazul, observ acest lucru, poate fi ceva legat de tine sau de partenerul tău, un aspect de umbră al împăratului este acela de ego, este un fel de mândrie. Da? În combinație cu cartea pasiune mă duce foarte mult cu gândul la gelozie. Da? Și face sens. Este cumva, fie partenerul vostru cumva pare să fie gelos față de voi, da? Pentru că cumva există pasiune și este mesajul, da, tu ești partenerul meu, adică tu ești al meu, total pe lângă, dar poate să fie această energie. Da? Fie partenerul, fie voi aveți această tendință. Ok? Și face sens, simt că face foarte mult sens partea asta legată de gelozie, dacă comportamentul acesta de siguranță, cumva să mă văd pe mine plin de pasiune și plin de siguranță pe mine, o dă în ego și în gelozie. Gelozia nu vă ajută cu nimic. De ce spun asta? Pentru că, ia uitați, este cartea optului de spade. Optul de spade este acea energie în care cumva ne simțim prizonieri, dar este o falsă stare de prizonierat, este dată de fapt de propriile gânduri și de propriile griji. Vedeți că această femeie este înconjurată de spade, elementul mental, gândurile, da? Și ea se simte că e supra-solicitată, adică e foarte clară imaginea, iar pe de altă parte, ea crede că este într-o închisoare, este prizonieră. În realitate, în primul rând că acest cerc nu este închis și în al doilea rând că de fapt acest cerc nu este creat decât de propriile gânduri, de propriile griji. Este o carte în care a limitării. Dacă cumva poate vă simțiți limitat cumva de felul de a gândi al partenerului. Poate partenerul nu vă oferă foarte multă libertate, da? Cumva este frică că s-ar putea întâmpla ceva sau s-ar putea să vă piardă. Sau voi sunteți acesta care vă faceți foarte multe gânduri legate de ce face partenerul. Da?
Iar această carte spune, țineți mintea deschisă. Bine, ea se referă la un alt mesaj subtil, este acela că s-ar putea ca partenerul tău să fie diferit față de așteptările tale. Da? Faptul că el poate să fie vorba și despre faptul că la un anumit nivel nu comunicați pe aceeași limbă, nu că ați vorbi altă limbă din punct de vedere al culturii, ci vorbiți cumva un limbaj diferit. Da? Un limbaj care se referă la felul în care percepeți lucrurile. Deci cumva simt că în această lună apare așa o energie din asta de fricțiune, de neliniște, de conflicte chiar, pentru că este chestia cu mind games, jocurile minții. Șaptele de spade este o carte în care fie noi, fie experimentăm parteneriate în care cineva încearcă să ne manipuleze sau noi încercăm să manipulăm, să controlăm, da? Să mergem așa pe furiș. Vedeți că această femeie este că poate chiar cartea spionajului, să vă treziți că sunteți spionați de către partener sau că voi aveți această tendință să spionați partenerul pentru că cumva fie sunteți geloși pe el, fie vă faceți foarte multe gânduri, fie cumva el se comportă altfel decât v-ați aștepta voi să se comporte. Nu corespunde așteptărilor voastre, ca să zic așa. De asemenea, cu această carte care zice o relație din timpul trecut, pentru cei care aveți deschidere față de parteneri cu care v-ați mai întâlnit și în alte vieți, e bine, acesta este mesajul. Poate să fie vorba și despre un partener pe care l-ați avut în această viață și cumva revine în momentul prezent. Da? Cu această carte a șaptelui de spade, poate o să vă treziți că fie în viața voastră, fie în viața partenerului, apare un partener mai vechi, o relație mai veche care înflorește, ca să zic așa, sau vi se pare vouă că înflorește. Același lucru este valabil și pentru voi, ca în viața voastră să apară un partener mai vechi, da? Care fie este el în această energie de cumva vrea să se joace cu voi, mai ales că este ceva mai vechi, da? Da, oare mai simte ceva pentru mine? Da, oare da? Poate să fie vorba despre acest lucru, să simțiți că dacă sunteți deja într-o relație și observați un partener vechi, e bine, aceasta este relația, aceasta este energia acestui partener. Vă testează, vă încearcă. Da? Poate să fie gelozie în spate, poate să fie acum ideea fricii de a vă pierde. Da? Dacă sunteți într-un parteneriat și simțiți cumva, intuiți, e la cote bune luna asta, și simțiți că acest partener cumva apare de pe undeva și distrage atenția propriului vostru partener, da? Vă ajută să ieșiți. De foarte multe ori noi avem tendința să gândim excesiv în ideea de a-l prinde pe celălalt în offside, da? Pentru a nu trăi o suferință. Însă calitatea gândurilor și a emoțiilor în care suntem este cea care decide ce anume experimentați. Da? Ce înseamnă asta? Cu cât sunteți mai mult îngrijorat, cu cât vă faceți mai mult griji, transmiteți indirect, da? La nivel subtil, la nivel energetic, partenerului, mesajul că sunt nesigur, nu am încredere în mine. Atunci când transmiți acest mesaj, partenerul tău simte că transmiți subtil, mai profund, faptul că nu te simți suficient de valoros. Cumva te îndoiești de valoarea ta. Pentru că dacă nu te-ai îndoit de valoarea ta, până la urmă, eu știu cine sunt, știu care este valoarea mea și știu că chiar dacă o altă persoană ar apărea, nu are nicio forță, nu are nicio abilitate de a interveni, de a interfera cu relația mea. Da? Ok, interesantă partea aceasta de relații, da? Cumva foarte, foarte. Hai să vedem ce zic îngerii.
legat de această energie. Hai să vedem ce sfaturi îți dau ei. Hai să vedem ce are legătură cu această stare de pasiune, de gelozie, poate chiar de tendință de a fi cumva, de a ne ține partenerul. De ce vine expresia legat de calorifer? Proprietatea mea. Ok. Păstrați-vă aici mintea deschisă și umorul deschis. La urmă, săgetătorilor le place umorul și sunt genul de persoane care zic lucrurile direct așa și pe față. Dintr-o energie de adevăr, da? Uneori chiar explozivi. Așa, hai să vedem. Să nu mă înțelegeți greșit. Îmi plac foarte mult săgetătorii. Ok, primul mesaj este da, este posibil și este pentru tine, să-l integrăm în context. Da, adică este pentru tine în sensul că da, acest partener este ok pentru tine și da, de fapt, acest partener este conectat la tine. Ok? Nu trebuie să-ți faci griji că poate nu îți oferă, că nu simte o anumită pasiune sau... Nu, e acolo, e cu tine. Ok? Asta e primul lucru pe care îl simt. Apoi următorul mesaj este: savurează viața, prietenii, întâlnirile pe tine. Și mai spune, inima sa te va recunoaște instant, nu te teme. Ok? Deci chiar dacă poate simți că apare cineva nou în relația voastră, atunci să știi că de fapt inima partenerului pe care tu ți-l dorești cu adevărat te va recunoaște instant. Nu-ți fă griji, nu-ți mai fă, am zis, nu te teme, da? Și această carte a grijilor, eliberează-te de griji și iată mesajul: savurează viața, prietenii, întâlnirile pe tine. Acesta este un comportament în care te iubești pe tine, da? Și spuneam că este foarte important să nu transmiți, să te eliberezi de griji pentru a nu transmite mesajul că cumva este nesiguranță și dincolo de nesiguranță o lipsă de iubire de sine, de încredere în sine. Da? Savurează viața, prietenii, întâlnirile. Voi știți și voi ce diferență este atunci când îți vezi partenerul că te sună de nu știu câte ori pe zi și te verifică de nu știu câte ori pe zi, sau îl vezi că de fapt el se bucură și savurează viața. E bine, ești mult mai atractiv când ești în această energie, pentru că mesajul pe care îl transmiți este: sunt plin de viață, sunt valoros, viața alături de mine este bucurie. Da? Dimineața îți trimit mesaje, ascultă-le, primește-le. Vezi ce mesaje îți trimite persoana asta nouă, care apare, adică veche, care apare din nou în viața ta. Poate să fie și faptul că dimineața, având în vedere că intuiția ta este la cote maxime, e ca și cum dimineața te trezești așa, cu starea cu care te trezești dimineața, are ceva să-ți transmită, are ceva să-ți spună și are legătură cu această energie. Ok. Sper că îți este clar mesajul legat de relații și de dragoste. Și atunci când zic relații, nu mă refer neapărat la parteneriate de afaceri sau mă refer la relații amoroase. Da? Ok. Haideți să continuăm cu planul vitalității și al sănătății, să vedem ce se întâmplă aici. Da. Ce se întâmplă în acest plan? Hai să începem cu începutul. Avem 4 de monede. 4 de monede pentru mine este o carte în care ești foarte atașat de ceva. De lumea materială în special, pentru că este vorba despre monede. Da? Este ca și cum, dacă momentan simți că vitalitatea ta nu e la cote maxime și nu... sau experimentezi poate stări în care nu ești chiar atât de vital, dă-ți voie să te eliberezi de percepția că doar pentru faptul că acum nu mă simt bine înseamnă că nu o să se schimbe nimic. Pentru că 4 de monede este o energie în care ne atașăm
absolut așa obsesiv de planul material, de ceea ce se întâmplă în planul material. Dacă apar chestii că oamenii săraci sau oamenii care n-au nu știu câte venituri, ăștia nici sănătate n-au, apoi eliberează-te și de gândul ăsta, ducă-se și gândul ăsta de la tine și dacă ai experimentat această stare că și amărât și bolnav, da? Eliberează-te de chestia asta. De asemenea, dacă investești bani în sănătatea ta și simți că acea investiție este o pierdere, dă-ți voie să te eliberi și de gândul ăsta. Dă-ți voie să vezi investițiile în tine ca pe un act de iubire de sine. Ok? Este o energie stagnantă, este o energie. De asemenea, dacă muncești foarte mult și munca te surmenează fizic și psihic și emoțional, păi, cu cartea asta care zice că este dreptul tău să alegi, păi este dreptul tău să alegi să mai ieși din energia asta de muncă obsesivă. Da? Dă-ți voie să faci ceea ce te împlinește, exact ce spuneam. Da? Dă-ți voie să faci ceea ce îți aduce plăcere. Mai degrabă simt acest mesaj. Da? Pentru cei care munciți foarte mult, care sunteți surmenați prin muncă, luați-vă pauze pentru voi. Nu trebuie să fie o săptămână de pauză, poate să fie o oră, 2, 3 timp de calitate petrecut în fiecare zi. Poate să fie o baie cu săruri și cu uleiuri parfumate. Da, uleiuri din acelea plăcut mirositoare. Da? Pur și simplu dați-vă voie să vă luați timp pentru voi. Poate să fie un weekend, poate să fie să petreceți timpul în prezența oamenilor care vă dau o stare de spirit bună. Da? Dacă te întâlnești cu persoane și ăștia nu fac altceva decât să se vaite și ăștia nu fac altceva decât să te facă și pe tine să te simți parcă mai lipsit de energie și de încredere și de vitalitate, apoi lasă-i deoparte și pe ăștia. E absolut în regulă. Ok? Important este ceea ce îți dă cu acest rege de spade, ca să zic așa, ceea ce îți dă foarte multă încredere, mai ales la nivel mental și că ceva ce simți foarte multă încredere la nivel mental cu această carte în acest context al vitalității și sănătății. Ceea ce te ajută este să-ți păstrezi acea energie copilăroasă, da? Să nu iei lucrurile atât de în serios. Dacă te uiți obsesiv la știri, apoi din când în când mai închide televizorul sau citești o carte sau petreceți timpul cu totul și cu totul altfel. Pentru că asta te întărește și te stabilizează la nivel mental. Să nu iei viața chiar așa de în serios. Să nu crezi chiar tot ce ți se spune. Fii selectiv în tot ceea ce privește informația. Da, asta simt că e foarte, foarte important mesajul, să fii selectiv cu ceea ce privește informația. Nu crede cam tot ceea ce e scris pe toate gardurile. Ok? Și așa, fii bucuros, fii în energia aceea de jucăușenie, poate chiar să dansezi, te ajută să dansezi, să faci ceea ce face un copil. Poate chiar doar să privești niște copii care sunt la locul de joacă. Ok? Fără să-i judeci dacă își mai trag câte o palmă unul la altuia. Copiii mai fac și din astea, da? Dar focalizează-te. Important este și aici să te duci la locul de joacă și să vezi, dar pe ce mi access focusul? Da? Îi văd și pe ăia 80% de copii care se joacă așa foarte, foarte frumos, sau îi văd mai pe ăia care să bat și își trag palme? Fii selectiv cu ceea ce vezi și alege să vezi tot ceea ce este frumos, tot ceea ce te încarcă de energie. Axează-te pe informație care îți dă o stare de bine. Da? Ești din energia aceea de îngrijorare, de stagnare. Mai avem și 5 de monede. 5 de monede este clar cartea abandonului. Iar această carte care spune să ai imaginea de ansamblu, să vezi lucrurile din perspectivă. Da?
Dacă te-ai simțit cumva lipsit de susținere din partea corpului tău sau din partea sau emoțional sau mental, cumva, dă-ți voie să vezi, iarăși mesajul, dă-ți voie să vezi toți oamenii din viața ta, să vezi toate situațiile din viața ta, să vezi viața ta în ansamblu ei, nu doar să te focusezi pe această energie de pierdere, de abandon, de respingere chiar, da? Hai să vedem și aici niște mesaje. Uite, le luăm pe acestea, acești îngerași, să vedem ce sfaturi ne dau îngerii în această lună. Ok. Primul mesaj este predă-te în sensul de pune-te în mâna Divinului. Da? De asemenea, cartea predă-te și eliberează-te. Da? Iată, ce spuneam. Eliberează-te de de toate acele comportamente, poate fi un fel în care mâncați, în care gândiți, în care aveți un program de somn, în care munciți. Eliberează-te, identifică tot ceea ce nu-ți servește și îți scade vitalitatea, toate acele comportamente nocive, ca să zic așa, și eliberează-te de ele. Este foarte important. Și dacă cumva simți că nu ai suficientă voință și ai mai încercat ce ai mai vrut și nu așa, cere ajutorul Divinului. Cere ca Divinul să ia de la tine tot ceea ce te îngrijorează. Ok? Ca și cum îi dai grijile tale, le pui în mâna lui Dumnezeu și îi spui, uite, până aici am funcționat așa, de aici am nevoie de soluții, am nevoie de ghidare. Ți le dau ție. Eliberează-mă de ele. Ok? Cu această carte care spune să preiei inițiativa, da? Decide-te să ieși din această energie de stagnare. Dacă te trezești că nu vezi lumina zilei și stai tot închis în casă, păi pune-te pe treabă, acționează. Îmbracă-te frumos cu ceea ce te simți bine și dacă mergi jumătate de oră și te plimbi într-un parc, deja este un pas înainte. Da? Dacă mănânci poate excesiv sau calitatea a ceea ce mănânci nu este chiar cea mai bună, începe cu pași mici. Dar fă primul pas. Primul pas este să te decizi și apoi poate să îmbunătățești cu un anumit aspect acel domeniu de viață. Da? Dacă vrei să faci exerciții fizice, ne amintim că suntem în zona de vitalitate și de sănătate. Păi, aprinde focul, da? Dă-i drumul. Chiar dacă faci astăzi 10 genoflexiuni, e absolut în regulă. 10 genoflexiuni sunt mai mult decât statul întins pe canapea și sedentarismul și nefăcutul de nimic. Da? Nu mă întrebați de ce vine să vă transmit aceste mesaje, dar astea sunt mesajele pe care simt că vor să ni le transmită îngerii. Da? Eliberează-te, pune grijile în mâna lui Dumnezeu și treci la treabă. Fă ceea ce face sens. Ok, ia uitați-vă cu cartea asta. Da, este important pentru voi să vă luați pauze, exact ce vă spuneam, da? Să te asculți pe tine, să fii în acest moment de introspecție, să spui cumva mintea pe pauză și felul în care reușești cel mai bine să te conectezi la esența ta este să îți dai voie să fii ca și un copil, jucăuș, plin de veselie, plin de bucurie, de încredere. Copiii nu-și fac griji legate de ziua de mâine. Dacă trăiesc, bineînțeles, o copilărie echilibrată și fericită, nu au astfel de gânduri. Da? Și simt iară să spun să nu mai iei în serios chiar tot ceea ce auzi, tot ceea ce ți se spune. Filtrează energia, filtrează mesajele, ascultă-ți mesajul tău interior, dar ce-ți spune inima ta legat de anumite lucruri.
Da, această energie a abandonului în care te-ai simțit respins, mesajul este să știi că, de fapt, această energie se poate schimba. Ți este foarte ușor să ieși din această energie, atâta timp cât îți dai voie să vezi imaginea de ansamblu. Să vezi și acei oameni care te-au ajutat și acele lucruri care funcționează în viața ta. E un fel de să vezi și partea plină a paharului. Și poate o să te întreb ce legătură are asta cu sănătatea și cu vitalitatea. Ei bine, gândurile și emoțiile sunt cele care determină starea noastră de sănătate și de vitalitate. Da, cam acestea sunt mesajele lunii februarie legate de sănătatea și vitalitatea ta. Sper că ți este de ajutor, sper să te simți ghidat și să iei din această citire acele mesaje care te susțin, acele mesaje care simți că rezonează cu tine și tu cu ele. Iar dacă sunt aspecte care nu vorbesc despre tine și nu te regăsești în scenariile despre care am vorbit, reamintește-ți că este o citire generală și ești liberul arbitru să iei ceea ce este pentru tine. Ok? Dacă mai dorești să vezi și alte etalări și alte mesaje, atunci abonează-te și dacă ți-a plăcut, poți să-mi lași un mesaj, să-mi dai un like și să ne revedem cu drag și la alte etalări. Așa că mesajul meu general pentru voi luna aceasta este că atâta timp cât îți folosești intuiția și faci ceea ce îți face plăcere, pui bazele stabile pentru ceea ce urmează și ai capacitatea să manifesti într-adevăr ceea ce îți dorești. Ok? Acesta este mesajul meu pentru tine pentru luna februarie. Te pup, te îmbrățișez și să ne revedem cu drag! O lună minunată îți doresc!